Din partea mea, Florin Purice, dedic cea mai frumoasă melodie făcută de mine pentru grasa Dumnezeu să o ierte, pentru toți frații ei și pentru scumpul ei băiat. După ce-ai scăpat de acolo, dintre 4 ziduri reci, ne-ai adus mare durere pe toți frații să ne seci. Ai plâns 4 ani de zile, cât de mult te-ai chinuit. Ai stat cu noi 1 an jumate și de tot ne-ai părăsit. De ce moartea blestemată ne-a făcut atâta rău? De ce te-a luat dintr-o dată de lângă băiatul tău? Când pământul te apasă, noi îți ducem doar acasă. Că ne-ai lăsat cu regrete, ne-ai lăsat în moartea să aștepte. Scoală-te și hai cu noi, hai acasă înapoi. Sora noastră, ești acolo, lângă bunul Dumnezeu. Vezi cum plânge pentru tine cu foc băiețelul tău. Vine la mormânt la tine, tare trist și abătut. El te strigă și culege iarba care a crescut. Frații tăi vorbesc de tine și te așteaptă toți acasă. Nu vrem să te știm acolo, într-o groapă nemiloasă. Nici măcar o sărbătoare fără tine nu avem. Și ne adunăm toți frații de supărare să bem. Stăm și ne gândim la tine, bem și plângem cât putem.